Să ridice mâna cine recunoaște. Recunosc. Am și eu și cred că mulți dintre noi avem o problemă pe birou pe care nu o recunoaștem. Pentru filmare arată bine, dar atunci când lucrăm, despre ce vreau să vorbesc? E pur și simplu chestia aia cu care ne-am obișnuit, că pur și simplu nu se poate mai bine. Vorbesc evident încă o dată despre cabluri, obsesia noastră. Avem hub-uri, adaptoare, am un dock care zice că merge la 8K, dar tremură când conectez al doilea monitor, am un SSD extern care promite 40 de gigabiți și gâfâie deja de la 12 ori se întrerupe. Pe parcursul anilor am testat orice. Uite, spre exemplu, așa arată și astăzi biroul meu de acasă și asta e starea de fapt a oricărui setup un pic mai serios în care folosește ori un MacBook Pro cu 2 monitoare sau un PC cu 2 monitoare ori mai multe. Așadar, astăzi cred eu că a venit momentul să vorbim despre Thunderbolt 5. Și nu e marketing reciclat de la Thunderbolt 4, ci că de data asta chiar se schimbă regulile. Nu vor să ne convingă doar să mai dăm încă niște bani pe un cablu nou pe care încă nu-l avem pe gb.ro. Avem alte cabluri, doar de încărcare. Hai mai bine să-ți dăm cifrele pe față, pentru că acolo o să vedeți diferența și o să ne împăcăm cu ideea de ce costă așa de mult. Uite, Thunderbolt 4. 40 de gigabits pe secundă, bidirecțional, PCI Express Gen 3 X4, 100 de W putere. Era standardul ultimilor ani. Vine Thunderbolt 5, 80 de gigabits bidirecțional și are și un mod bandwidth boost de 120 de gigabits într-o direcție pentru ecrane, pentru display-uri. PCI Express Gen 4 X4, 240 de W putere maximă și suportă DisplayPort 2.1. În traducere în limba română, dacă nu te-am pierdut deja, poți urla 2 monitoare 6K pe Mac sau 2 8K pe Windows sau 3 4K la 144 de Hz simultan. Asta dacă ai, spre exemplu, un simulator din ăla șmecher și ai nevoie de 3 ecrane care să nu întârzie pentru vederea unui pilot. Fără să stremure imaginea, fără compresie agresivă care să-ți strice culorile un workflow-ul tău. Numai că aici e și prima limitare pe care prea puțină lume o spune pe față. Thunderbolt 5 funcționează doar pe Mac-uri cu chip M4 Pro, M4 Max, M3 Ultra sau mai nou. Eu pe masă nu am așa ceva. Am un M3 Ultra acasă, ăsta este un M3 Max. M5-ul ăla Pro pe care l-am avut săptămâna trecută a plecat deja, deci ne descurcăm cu ce avem. Vestea bună este că merge pe PC-uri cu Intel Core Ultra 200 Series sau echivalent. Deci, dacă ai un MacBook cu M3 normal, Thunderbolt 5 nu e încă pentru tine. Cel puțin până la momentul review-ului meu, nu știu dacă va fi prea curând. Pentru puterea exemplului, am pe masă gadgeturi noi de la cei de la Ugreen, fix pentru așa ceva. Ce vedeți aici sunt niște dockuri care ei le spun Maxi Dock. Am unul aici 10 în 1 și începem cu el că e cel mai mic. Este practic versiunea minimalistă a familiei pe Thunderbolt 5. Merge și pe altele, dar ăsta este optimul lui. E un aluminiu gri, design de produs care nu țipă pe masă, uite-te la mine, sunt scump, stă pe birou ca și cum ar fi de acolo. Și la culori se potrivește cu Mac-urile, evident, dar este suficient de elegant. Ce ai pe el? 3 portul Thunderbolt 5, un DisplayPort 2.1 separat, un gigabit Ethernet, 3 USB-uri A de 10 gigabits, 2 USB-C-uri de 10 gigabits pe față pentru, nu știu, o descărcare rapidă de ceva ce ai tu acolo, de rezolvat repede, un SD plus microSD și o mufă pentru audio jack. Și un detaliu destul de important. Dacă te uiți cu atenție, cablul către laptop nu e un port, e un cablu integrat, e lipit de dock și are o lungime de 80 de centimetri. Nu și-a vrut să se asigure că nu dispare, că nu-l îndepărtezi de acolo sau că nu bagi altul de proastă calitate și după aia înjuri la garanție. Dar chestia asta contează. Pentru că dacă biroul tău e configurat cu laptopul în partea opusă, nu știu, sau dacă ai un stand vertical, ori dacă vrei să-l muți de colo-colo, nu poți schimba cablul cu unul de, nu știu, 1 metru sau 2. Da? Te descurci cu 0,8. Numai că pentru un setup desktop static e perfect. Conectezi o singură dată, ai un birou curat și acum serios, îți dă 100 de W înapoi în laptop, suportă alea 2 monitoare, 6K pe Mac de care vorbeam puțin mai devreme, iar asta este ok. Deci, pentru cine este Maxi Dock-ul ăsta 10 în 1? Pentru un posesor de MacBook Pro, M4 Pro sau Max, single laptop, vreau un dock decent, fără să intre în categoria
investiție serioasă. Prețul de listă în Europa de la 250 pe la 300 de euro în funcție de promoții, las un link în descriere mai târziu. Limitarea care mă enervează este mufa de net. Gigabit de Ethernet de 1 gigabit. În 2026, când mai nou ai 2,5 gigabit, în România ne putem lăfăi în fibră așa de rapidă și NAS-urile, apropo, decente fac la fel. Ugreen a pus aici un port de Ethernet de generație trecută. E o decizie, din punctul meu de vedere, un pic ciudată pe un produs destul de bun, dar probabil a vrut să lase loc și pentru cele care vin mai sus, ori poți să-ți iei tu un alt adaptor pentru celelalte USB-C-uri. Așa arată intrarea într-un ecosistem Thunderbolt 5 dacă ai nevoie de un astfel de accesoriu. Dockingul este destul de discret, destul de elegant, are și o fantă foarte simpatică prin care aerul va circula cumva pasiv, căldura va încerca să iasă de aici, inscripția Thunderbolt pe lateral și, încă o dată, cablul prins direct. Ai un cablu de 80 cu o singură mufă pe care scrie Ugreen, dar nu scrie 5. O să vezi un pic mai încolo că o să arăt un cablu pe care scrie 5 ca să recunoști că suportă standardul, dar producătorul susține că merge și cam așa arată și conectorii. Încă o dată, limitarea de viteză de pe Ethernet de care spuneam, dar îmi place încărcătorul ăsta care livrează 140 de W cu un barrel connector, îl bagi în priză, poți să îl ascunzi undeva sub birou, dar cam asta este distanța pe care trebuie să o iei în calcul de la laptopul tău până la dock-ul ăsta. Iarăși o chestie care mi s-a părut un pic ciudată este că pe dock-ul ăsta, spre exemplu, nu au pus o mufă de căști. Pe multe dintre dockingurile de la Ugreen am descoperit că le e foarte ușor să adaugi o astfel de mufă, pe ăsta nu. Deci, practic, e mai degrabă pentru cei care sunt productivi și au nevoie de multe mufe, dar și de alimentare on the go. De aia mi se pare că e un deal bun. Ai și un încărcător rapid pentru un monitor suficient de competent, dar ai și suficient de multe USB-uri de viteză bună, USB-C-uri, încă o dată DisplayPort, Ethernet și un cablu pe care nu ai cum să-l rătăcești. Acum vine partea cu adevărat interesantă, pentru că așa fac producătorii, nu fac o etajare. Trebuie să vorbim despre MaxiDock-ul 17 în 1. Ăsta este flagship-ul familiei. Aici Ugreen a încercat să elimine toate celelalte accesorii de pe birou într-o singură carcasă. Diferențele față de celălalt mai mic, de 10 în 1, a rezolvat problema Ethernetului. Acum ai 2,5 gigabiți în sfârșit. Dar ai și slot M2, NVMe, PCI Express Gen 4, X4 direct în interior, până la 8 tera de SSD. Ai 240 de W putere totală în sistem, suportă DisplayPort 2.1 dedicat și ai mai multe USB-A și USB-C. Mai ai cooling activ, ventilator hibrid pentru sesiuni mai lungi, dar asta înseamnă că o să-l mai și auzi, că vații aia vor disipa căldură. Toate cifrele sună perfect pe hârtie, numai că aici intervine un pic de reality check. Ugreen promite Gen 4 X4, adică viteze de peste 5 GB la citire. Ce au măsurat în practică ceilalți? La vreo 3 GB pe secundă. Acum, nu e capătul lumii, pentru un editor video care folosește SSD-ul ca un scratch disk pentru proxy 4K, e mai mult decât suficient. Pe ăsta îl folosește, apropo, și unul dintre editorii care eu colaborez. Pentru cineva care vrea să spargă însă recordurile pe Crystal Disk Mark, nu e exact ce ți-au promis pe pagina de produs. Și ar mai fi ceva. Acest MaxiDock 17 în 1 livrează doar 60 de W înapoi în laptop. MaxiDock 10 în 1 livrează 100. La un dock care costă 130 de euro mai mult, primește o încărcare, o idee mai slabă pentru laptop. E un detaliu mic, dar, spre exemplu, dacă forjezi pe un MacBook Pro 16 inch, un M4 Max care suge 140 de W într-un load greu, îți rămâne în deficit la sesiuni intense. Practic trebuie să începi cu bateria plină dacă dai un export. Da, Revodoc-ul 17 în 1 chiar arată premium, este metalic, este masiv, este greu, este dintr-o carcasă făcută din aluminiu cu logo-ul Ugreen aici. Culoarea mi se pare că este foarte apropiată, evident, de cea pe care o vedem pe MacBook Pro-uri, însă antracit, gri închis, merge oriunde. Îmi plac porturile de aici, mare atenție însă. Sincer, eu n-aș fi pus neapărat un buton de on-off, dar are unul. Dacă îl oprești de aici, evident, tai și alimentarea la laptop, dar și conectivitatea la toate accesoriile, dar ai toate mufele de care îți trebuie. Cele mai folosite sunt pe față, însă sunt și mai multe pe spate. O chestie importantă, pe lângă mufa Kensington să legi de masă și pe ăsta, ai un radiator care împreună cu ventilatorul va trebui să evacueze căldură. Da? Dacă ți-am arătat pe bricul ăsta că scoate
240 de W, da. Uite-te și tu aici, cum arată un încărcător de 240 de W în 2026. Este în continuare un brick destul de masiv pentru că trebuie să funcționeze susținut la puteri destul de mari. Merge pe 24 de volți la 10 amperi ca să alimenteze toată chestia asta. Uite, 240 de W. Ăsta merge doar cu acest barrel. Și mai bine așa, la 240 de W, nu cred că ar fi fost neapărat o idee bună să punem un cablu Thunderbolt 5, deși duce teoretic acești 240 de W. Pe mine mă interesează totuși ca mai departe să am viteza asta, dar cei 240 de W se vor transforma în destul de multă căldură care trebuie evacuată. Riscul este să-l mai și auzi. Deci dacă vrei să-l folosești într-un setup în care o să și înregistrezi audio, ori îl pui mai într-o margine, ori folosești după aceea, cum facem și noi, sisteme de AI care curăță sunetul, pentru că în load o să-l auzi un pic mai tare. Are și ăsta intrare de microfon și ieșire de căști, îmi place că le are separate puse aici, pe lângă USB-urile de care ți-am povestit, și un DisplayPort 8K, mi se pare iarăși foarte folositor. Din păcate este doar unul singur aici, dar ai și Thunderbolt-ul pentru cele care sunt compatibile. Spre exemplu, aici poți să te duci mai departe cu un cablu la laptopul sau la sistemul tău, pe care o să-l găsești în a doua cutie de accesorii, destul de consistentă. Astea sunt toate cordoane de alimentare, iarăși pe 3 țări. Asta este cel de Europa, trebuie să mă crezi pe cuvânt, nu-l mai desfac încă o dată. Chestia asta este dacă îți pui SSD-ul să ți-l răcească. Chestia asta este un fel de pastă de transfer termic atunci când o să instalezi aici de desubt în slotul ăsta SSD-ul și să îl răcești un pic mai bine. E foarte thoughtful din partea lor pentru că, încă o dată, riscul de supraîncălzire este real, mai ales dacă o să pui un SSD. Cea mai importantă piesă din punctul meu de vedere este tot un cablu. Moment de piele de găină, pentru că așa arată un cablu Thunderbolt 5 care nu este nici el prea lung. Aceiași 80 de centimetri. Deci, ăsta este cablul cu care te vei lega de la dock la sistemul tău pe aici. Dar te las pe tine să descoperi care sunt prețurile pentru aceste cabluri certificate dacă vrei să-ți conectezi, spre exemplu, într-un daisy chain niște monitoare care suportă Thunderbolt 5 sau alte enclosures pentru echipamente externe. Însă, unul din ele vine în cutie, ai mare grijă de el, oricum o să recunoști destul de ușor, pe mufele cablurilor moderne Thunderbolt 5 vei găsi acest, evident, 5. Poți să încerci să bagi un USB-C obișnuit, însă, exact cum spuneam, nici măcar ale noastre de pe GB nu vor face față. Încă nu am cabluri Thunderbolt 5, dar dacă vă doriți așa ceva, nu trebuie decât să spuneți, pentru că am stat deja de vorbă cu vreo 2-3 furnizori, încă selectez unul și poate voi aduce câteva cabluri. Sunt curios dacă cineva chiar ar da bani pe ele. Deci, pentru cine este device-ul ăsta? Pentru profesionist video care are nevoie de un storage rapid intern, nu vrea SSD-uri externe în plus, are un NAS la 2,5 GB, încarcă în el carduri SD masiv și e dispus să dea vreo 500 de euro la lansare. Eu cred că îl prins pe la vreo 400 la promoții. Și uite așa ajungem și la NAS, adică Network Attached Storage, pentru cei care credeau că avem o problemă de orele aici. Da? Încerc să explic și pentru cei mai puțin tehnici, deși cred că i-am pierdut până la minutul ăsta. Dacă tot vorbim despre un setup cu Thunderbolt 5, să lucrezi fără storage centralizat e, nu știu, ca și cum ți-ai luat o mașină electrică și n-ai încărcător acasă. N-am o comparație mai bună, dar cred că ați prins ideea. Ugreenul ăsta DH4300 Plus are 4 bay-uri SATA și suportă până la 120 de tera capacitate brută. Nu poți să pui așa ceva pe un laptop și să te duci în cloud cu așa de mult. Este o poveste destul de complicată. Procesorul din el mă interesează înainte de orice. Rulează pe un Rockchip RK3588. E un procesor ARM cu 8 nuclee, are 8 GB de RAM, LPDDR4X, dar e sudat pe placă, nu poți să adaugi, și are portul ăla de care ți-am zis de 2,5 GB de Ethernet, care se conectează direct cu portul echivalent de pe Maxi Dock-ul 17 în 1. De ce e interesant? Pentru că e cel mai accesibil NAS performant pe care l-am testat în ultima vreme. Îl las și pe Radu să mă contrazică dacă e cazul. Dar la 370 de euro fără hard discuri nu e rău. Suportă RAID 0, 1, 5, 6 și 10,
are HDMI 4K la 60 de Hz și are o ieșire video pe televizor direct. Deci nu-ți mai trebuie încă un client în plus pentru chestia asta. Numai că aici e tâlcul și nimeni nu o spune întotdeauna clar. Procesorul ARM înseamnă că nu rulezi VM-uri pe el, mașini virtuale. Înseamnă că are plexul, dar plexul nu are hardware transcoding nativ. O să rulezi prin Docker cu niște compromisuri. Ce înseamnă asta? Înseamnă că dacă vrei un NAS care să facă și muncă de server pentru, nu știu, Home Assistant sau Plex pentru toată familia sau alte chestii mai complicate, mediator pentru Jellyfin, DH4300 Plus se încadrează la îl forțezi să facă lucrurile pentru care nu a fost neapărat gândit. Da? Este bun, dar se poate și mai scump de atât. Acum, ăsta este un fake unboxing pentru că noi deja le-am desfăcut un pic mai devreme, dar pentru plăcerea ochiului, așa arată un cadou destul de frumos pentru cineva care apreciază, pentru că cei de la Ugreen au devenit un player foarte puternic în zona de NAS-uri în ultimii ani. Spre deosebire de NAS-urile pe care le vedeam noi aici la teste în ultimii ani, ale lor arată mai bine, se vede clar că au un departament de design mai bun. Ce am apreciat întotdeauna la ei este că pe lângă partea de alimentator, ei oferă chiar și câteva cabluri. Și ce oferă în plus aici mi se pare folositor, pentru că așa cum am văzut, spre exemplu, și la Revodoc, avem inclusiv niște pastă din asta pentru transfer termic și nu una, ci două bucăți, pentru că sistemul suportă inclusiv SSD-uri pe care le vei adăuga aici. Ce mi-a mai plăcut este că am inclusiv șurubelniță și șuruburi pentru a face operațiunea asta ușoară. Și la capitolul cabluri avem două cabluri de rețea care ar trebui să fie, ia zi dacă scrie pe ele, da, sunt FFTP categoria 7, CAT7 sunt. Patch cable-uri de categoria 7 care ar trebui să ne permită așadar o conectivitate redundantă. Avem două mufe Ethernet de 2,5, cu CAT7 nu o să fie niciun fel de problemă, USB 3, USB 2, HDMI-ul pe care îl vei lega direct la televizor și partea de alimentator aici pe barrel. Și ce mai mi-a plăcut chestia asta este că dacă stai într-un spațiu destul de prăfos, acest mesh este foarte ușor de dat jos. Chiar îți recomand să lași asta. De fapt, mai bine dai la o parte pentru că... Dar cu magnet, pur și simplu, îl iei pe ăsta, îl sufli, îl ștergi cu o lavetă sau poți chiar să-l și speli, deși nu recomand să-l umezești și apoi îl aduci aici, că va trebui să tragă aer și să se răcească și el, pentru că aici o să bagi hard discurile. Însă, ce pot să apreciez întotdeauna este că pun chestii în plus și pe lângă partea de cele 4 bay-uri, în care poți să spui hard discul de mărime completă, care, slavă Domnului, s-au mai ieftinit un pic, nu mai stă așa scumpe, că bătălie pe SSD-uri zilele astea. La hardware poți să obții niște deal-uri bune încă. Ai aici informații legate de funcționarea discurilor. Ai un cititor de carduri SD ca să-ți faci backup în el, dacă ai un astfel de workflow. Un USB-C, dacă vrei să legi alte accesorii. Un USB 3. Asta poate să stea foarte bine și într-un living, astfel încât să fie un fel de memoria familiei, dar poate sta la fel de bine încă o dată și pe biroul unui profesionist care știe ce vrea de la sistemul lui. Pentru partea de scratch, o să bagi o grămadă de bani în sărtărașul ăsta mic de aici, că SSD-urile sunt scumpe, dar dacă te orientezi bine la harduri și zilele astea încă o dată sunt deal-uri bune, poți să spui 4 harduri în tot felul de combinații de RAID. Însă pentru cine merge? Mie mi se pare că este foarte bun pentru backup centralizat, cloud privat pentru poze și videouri, aliniat la 2026, sincronizare între laptopuri și telefoane, streaming media de bază și încă o dată, are mufa aia HDMI de care vorbeam mai devreme. Sunt o grămadă de oameni care habar n-au cu plexul, nu vor să se complice cu aplicații sau pur și simplu pe televizoarele lor care încă merg bine, nu merge plexul, deci bagi pe HDMI și ai scăpat. Deci, în realitate, NAS-ul este bun pentru cel puțin 80% din ce face un utilizator normal cu un NAS, nu neapărat un mega profesionist. Dar hai să spun și pentru cine nu merge. Încă o dată, cei care vor un home server, încă o dată, cu mașini virtuale, transcoding hardware, 5 streamuri, Plex simultan, dacă toată lumea se uită la filme deodată, sau chestii deja de enterprise de care nu vorbim aici. Aici trebuie să te uiți la un DXP 4800 Plus cu Intel N100. E alt produs, din alt segment, alte prețuri. Acum, hai să spunem și ce nu funcționează, pentru că asta separă, până la urmă, contentul de marketing. Trebuie să insist pe chestia asta.
În cazul Apple Silicon nu suportă funcția eGPU. Nici M3 Ultra, nici M4 Max, nici M5. Thunderbolt 5, așadar cu toți cei 80 de gigabiți ai lui, nu îți va aduce niciodată o placă video externă pe Mac. Chestia asta e blocată de Apple la nivel de sistem. Lucrez cu GPU-ul lor, memoria lor unificată și atât. Și deocamdată, so far so good, mie merge bine pentru LLM-uri, dar trebuie să știi limitarea asta. Numărul 2. Dacă vrei să rulezi totuși pe Mac, îți trebuie macOS 15 minim, deci dacă ești pe macOS 14 sau mai vechi, nu funcționează corect, fă un upgrade sau un update. Vezi care din astea două sunt mai la îndemână. 3. Încă o dată, cablurile nu sunt interschimbabile. Trebuie cablu certificat Thunderbolt 5, activ, calitate superioară. Un USB-C random din sertar sau chiar și de la noi de pe gb.ro nu o să meargă, o să-ți dea niște probleme. Cablul livrat în cutie e ok, dar atât. Deci cablurile alea vor fi foarte scumpe, știi mai bine în ce te bagi, sunt convins dacă ai studiat deja problema. 4. De fiecare dată când o să-l mufezi la un Mac, trebuie să permiți accesoriu. E o chestie mică, dar dacă ai uitat să mufezi chestia aia, nu o să știi de ce nu se conectează. Am mai pățit cu tot felul de docuri. 5. Costul total. 10 în 1 plus 17 în 1 plus NAS sunt peste 1000 de euro, fără hard discuri și fără SSD-uri, că plătim mai mult pe memorii anul ăsta. Deci nu e un setup pentru un utilizator ocazional. Toate astea sunt utile, merg împreună sau separat, dar, încă o dată, nu sunt pentru omul obișnuit. Și acum, decizia mea. Și aici vorbesc strict pentru workflow-ul meu cu, vă spuneam, eu cea mai mare parte a timpului stau pe MacBook Pro și pe un Mac Studio momentan. Îmi place să lucrez cu monitor extern. Am descoperit că îmi place cu 2 monitoare externe. Maxi dock-ul 17 în 1 ca dock principal mi se pare ok. Pentru SSD-ul M2 intern, care mai ține niște proxy-uri video, pentru conectivitate mai rapidă la 2,5 gigabits Ethernet și asta poate să vorbească rapid cu NAS-ul și pentru că 240 de W total în sistem. Asta este o chestie utilă. Dacă vrei să scapi odată de toată bătaia de cap cu fișierele prin cloud, cu filmele, cu tot backup-ul de prin casă, să nu mai tot dai bani pe upgrade-ul ăla, este un setup, mie mi se pare mai mult decât ok. DH4300 Plus mi se pare bun pentru backup zilnic și media library. Vestea bună este însă că un astfel de NAS merge foarte ok și pentru Time Machine și arhivă fotografii. Deci nu e bun doar pentru backup-ul ăsta de telefon sau chestii de zi cu zi, ci și pentru a-ți face backup la tot workflow-ul tău. Dacă ai nevoie de un loc unde să le ții în siguranță în cazul în care îți crapă sau dispare, ăsta este locul potrivit, dar să nu faci ca un prieten de-al meu care și-a pus inclusiv Parallels pe un NAS și după aceea a descoperit că nu poate să-și recupereze ce pusese pe Parallels și a pierdut tot ce a lucrat acolo. Deci, asta cu backup-ul nu este o chestie, nu e știință exactă. Maxi dock-ul însă 10 în 1 mi se pare ok pentru când plec, nu știu, de la birou sau plec într-o deplasare și vreau un setup secundar un pic mai curat, deși încerc să mă descurc, însă după cum vedeți este aproape imposibil cu 3 USB-C-uri, un cititor de carduri și un HDMI. Adică chiar și MacBook Pro-ul încă nu are destule mufe pentru tot ce avem noi nevoie. Design, utilitate sau accesorii vândute în plus, probabil toate astea la un loc. Deci, noi încă visăm, dar eu cred totuși că vom vedea în viitor, copiii noștri nu o să mai aibă nevoie de cabluri pe birouri. Noi suntem încă în tranziție, dar Thunderbolt 5 e prima generație care livrează promisiunea un cablu, totul conectat. Și asta este o mare realizare și e motivul pentru care am făcut acest clip. Un pic mai tehnic, dar sunt convins că sunt și oameni care mă urmăresc, pe care îi interesează. Linkurile de cumpărare pentru ce ai văzut aici sunt în descriere. EMAG pentru România, Ugreen direct pentru cine vrea să compare prețuri din afară. Da? Da, mai degrabă știți voi de unde să vi le luați, eu mi-am făcut datoria, vi le pun acolo, voi vă uitați și decideți fiecare pe banii voștri. Și veniți să-mi spuneți la comentarii, până la urmă, care este workflow-ul vostru? Pentru că eu chiar am încercat o grămadă de combinații. Am mai testat în trecut, inclusiv și alte docuri, nu doar de la Ugreen, mai am un măgăuai acasă la care am legat un DisplayPort, am mai legat un televizor. Am încercat toate combinațiile posibile și încă nu am găsit setup-ul ideal. Sunt încă în căutarea unui setup ideal, dar știu clar că o chestie de genul ăsta nu mai e de ajuns în 2026, mai ales dacă vrei cea mai bună viteză și să scoți mustul din hardware-ul tău. Și cam atât pentru astăzi. Dă like dacă ți-a plăcut, un share să vadă și prietenii și un subscribe dacă nu ai făcut-o deja. Și până data viitoare, să vă fie numai bine!